Astăzi m-am gândit că aș vorbi despre ce înseamnă spiritul de distragere. Atunci când sunt turbulențe în jurul tău, așa cum avem astăzi, război, creșterea dobânzilor, auzi tot felul de crize energetice, auzi că în Germania nu mai ai voie să folosești aerul condiționat și tot felul de alte lucruri, s-ar putea ca spiritul ăsta de distragere să-ți ia focusul de pe ceea ce contează, pe ceea ce s-ar putea să fie. Și cred astăzi că distragerile generale cu distragerile locale, când zic local, zic vine un prieten de-a tău și îți spune tu te bădei, n-are rost, nu mai merge nimic, nu mai fă frate nimic, n-are rost. Toate aceste lucruri sunt doar cârlige ca să te facă să te distragi de la ceea ce tu ai obiectiv principal. Ce ai în inimă, ce ai în minte, ce îți dorești și ce te-ai învoit, vorba aceea. Keep walking, keep going. Succes!